Simona Halep a înmânat trofeul primului turneu de tenis din România de după pandemie. Irina Begu și Gabriela Ruse s-au luptat în finala Winners Open pentru cecul de $10.000. Gabriela Ruse a învins-o pe Irina Begu în finala primului turneu de tenis din România de după pandemie. 6-4, 6-3 s-a încheiat întâlnirea din ultimul act de la Winners Open. 2-0, 6-4, 6-3. Pentru mine a fost o săptămână foarte bună, am putut să am niște meciuri pentru ce va urma și chiar au fost un antrenament foarte bun. Ruse a încasat un cec de $10.000 și a fost premiată de Simona Halep. Și o prezint eu pe Gabriela Ruse, câștigătoarea acestui turneu. Felicitări! Mulțumesc! Este greu pentru că n-am mai fost niciodată în situația asta de a juca un turneu amical. Eu nu l-am tratat ca fiind un turneu amical, am încercat să dau tot ce e mai bun din mine și cred că am reușit într-un final. Fiecare meci este important în această perioadă mai greuță. Ne pregătim de o perioadă, pot să spun, un pic ciudățică, pentru că nu știm cum vom fi la turnee după o asemenea pauză. Dar săptămâna aceasta a fost un impuls așa pentru toată lumea să vedem că este posibil chiar în condiții mai grele să organizăm un turneu.